Aloha, prieteni, și bine ați venit pe canalul meu, Amos Varu. Eu sunt Amos și astăzi am să vă prezint printr-un podcast un articol intitulat Umbra. Mai întâi de toate să stabilim ce este o umbră. Când vorbim despre o umbră, ne referim la toate părțile pe care le negăm, le ascundem sau le respingem despre noi înșine. Carl Gustav Jung, fondatorul psihologiei analitice, descrie umbra ca fiind partea ascunsă a psihicului nostru uman. În modelul nostru de psihic este cealaltă parte a ceea ce îl numește persoana, care este partea pe care o arătăm lumii exterioare, o mască care este destinată să ascundă toate defectele și imperfecțiunile noastre. Se numește umbră pentru că nu a fost capturată de lumina conștiinței noastre și pentru că a fost interzisă de la suprafața vieții noastre vizibile. Jung consideră, practic, tot ceea ce este inconștient ca umbră, deoarece este necunoscutul înfricoșător pe care noi, oamenii, nu ne place să-l confruntăm. Descrie umbra ca fiind partea ascunsă a psihicului nostru uman. De unde provin piesele tale de umbră, cum este creată umbra și de ce avem o umbră? În timpul copilăriei învățăm cum să obținem dragoste și acceptare, este ceea ce ne determină majoritatea comportamentului, deoarece, în calitate de copii, credem că fără ele vom muri. Ceea ce, potrivit cercetătorilor, este și adevărat. Este modul în care suntem conectați ca oameni. De asemenea, învățăm cum să nu fim, dacă nu vrem, să fim îndepărtați de dragostea și afecțiunea părinților noștri. Așadar, concluzionăm din aceste situații că trebuie să ascundem anumite comportamente și că nu putem fi pe deplin autentici în modalitățile noastre de exprimare. Ne modelăm calutul, astfel încât să nu fim respinși. În acest proces, pe măsură ce ne dezvoltăm în calitate de copii, trebuie să adoptăm și să ne adaptăm la valorile și normele societale ale părinților noștri. Mai târziu, acest lucru este îmbunătățit în continuare prin intermediul prietenilor, partenerilor, carierei și a grupurilor și ne adaptăm la ceea ce se așteaptă extern de la noi și la modul în care obținem aprobarea. Ca oameni, frica noastră de abandon și respingere este mai mare decât nevoia noastră de autenticitate și astfel ne ascundem cine suntem cu adevărat și împingem părți din noi mai departe, în partea inconștientă a umbrei, a psihicului, mai ales chiar fără să știm asta. Dar umbra nu doarme niciodată și cu cât viața noastră progresează mai, cu atât mai puternic îi bate lovind la ușa conștiinței tale. În esență, umbra ta este sinele tău rănit. Este tot ceea ce ai suferit și nu ai procesat pe deplin, așa că l-ai reprimat, suprimat, în inconștient. Facem acest lucru ca o modalitate de a ne proteja de răni suprimentare și pentru că nu știm mai bine la momentul respectiv. Ce este munca cu umbra? Intenția muncii în umbră este să readucem părțile suprimate ale personalității în conștiința noastră și să învățăm să le acceptăm și să le iubim. Prin diferite practici putem integra părțile care s-au despărțit mai devreme în viața noastră, în psihicele noastre și astfel putem deveni ființe umane întregi. Munca din umbră ne confruntă cu părți din noi pe care mai degrabă nu le cunoaștem. Prin urmare, mulți oameni evită să o facă. Nu vor să meargă acolo, nu sunt interesați și ignoră acest tip de dezvoltare personală. Prin care eu, Amos, percepția mea este că este cel mai importantă și eliberatoare muncă. Nu este ușor să ne privim astfel, să ne asumăm responsabilitatea și să acceptăm părțile pe care le judecăm în noi și în ceilalți. Totuși, soluția nu constă în evitarea permanentă a părților noastre întunecate, ci în acceptarea și aprobarea lor deplină. Este un proces de recunoaștere a părților urâte din noi înșine, furia, gelozia, lăcomia și amărăciunea,
și de a învăța să le iubim în ciuda judecății noastre asupra lor. Munca în umbră este de asemenea o muncă traumatică, deoarece vindecăm părți rănite din noi înșine. O mulțime de umbre au fost create ca parte a traumei de dezvoltare sau atașament atunci când eram copii, când nu aveam resurse pentru a ne ocupa de emoțiile noastre pe deplin și astfel sunt stocate în sistemul nostru nervos și în poveștile pe care ni le spunem. Cum se manifestă și se exprimă umbra ta? Există multe moduri în care părțile noastre din umbră apar în viețile noastre conștiente, cum ar fi gelozia, dependența, depresia, anxietatea, codependența, crearea sau participarea la o mulțime de drame în viață, autosabotaj, lupte pentru putere, minciuni, resentiment, pasivitate, agresivitate, amărăciune, agresivitate și furie, comportamente violente și abuz, victimizare, vinovăție și rușine, nemulțumire. Umbra ta îți va controla viața și îți va prezenta în continuare oportunități incomode de a o integra. Nu putem vedea ceea ce nu vedem sau simțim și astfel vă va provoca în continuare provocări, vă va face pe voi și pe ceilalți mizerabili și bolnavi. Cum vă puteți recunoaște părțile din umbră? Oamenii din viața ta reflectă părțile noastre de umbră înapoi la noi, dacă vă plac sau nu. Și proiectăm umbra noastră asupra altor oameni sub formă de critică și judecată. Tot ceea ce vi se pare enervant la ceilalți pe care îi judecați și îi respingeți indică probleme de umbre. Ce oameni sunt în jurul tău? Ce nu-ți place sau chiar urăși la ei? Dar și ce te fascinează la ei? Cine sunt persoanele de pe rețelele sociale care nu vă plac sau îi judecați? Cine sunt persoane sau vedete pe care le idolatrizezi și pe care le-ai pus pe un piedestal? Și de ce? Iată mai multe indicii pentru a vă ajuta să vă recunoașteți părțile din umbră. Lipsa încrederii în sine și frica să vorbești. Frici în legătură cu a te pune pe tine însuți și munca ta creativă în lume. Frica de judecată, amânare, autosabotare. A nu face ceea ce știi că vrei și este bine pentru tine. Probleme de bani și de succes, judecând pe alții care câștigă o mulțime de bani sau au un succes exterior. Probleme de relații și drame, stiluri de atașament anxios sau evitant. Tot ceea ce te sperie se scufundă adânc în umbra ta, uneori devine un mare monstru interior. Care sunt temerile cu care trebuie să te confrunți în mod repetat? Poate de fiecare dată când partenerul tău vorbește despre colega lui la locul de muncă și devii geloasă, chiar dacă nu există nici motiv rațional pentru reacția ta. Poate că judecați aspectul masculin al unei femei și nu vă plac femeile care poartă părul scurt. Aceasta ar putea fi un indicator al faptului că vă respingeți propria parte a umbrelor masculine din interiorul vostru. Poate ai un prieten care uneori întârzie și te declanșează din proporție. Poate tot atrageți parteneri indisponibili sau parteneri care vă înșală. Poate te simți frustrat în relațiile tale și te transformi apoi pasiv-agresiv. Poate că te simți blocat în zone din viața ta și indiferent de ceea ce faci, nu pare să faci progrese. Acestea sunt umbrele. În esență, oriunde te lupți în viață, se ascunde o umbră. Exemple de umbră. Când ai crescut, părinții tăi nu au apreciat ceea ce ai avut de spus. Copilul interior a ajuns la concluzia că părerile tale nu contează, așa că stai liniștit pentru ca părinții tăi să nu te învinovățească sau să te critique. Acest aspect continuă să evolueze și înveți să-ți suprimi opiniile și îți dezvolți teama de a vorbi, mai ales în școală și mai târziu la slujba ta sau pe social media. Sau poate ai învățat să nu iei toate dulciurile de pe masă pentru că ai fi considerat lacom. Sau ai învățat să nu fii tare, sălbatic
și liber în expresie, pentru că ai fi considerat copilăros sau enervant. În ambele cazuri, s-ar putea să-i judecați pe alții pentru exact același lucru, de exemplu pentru a fi enervant sau lacom. Alt caz, cineva spune, familia mea de origine nu este foarte creativă în expresia lor și așa că, atunci când am creat lucruri în copilărie, nu am primit recunoașterea de care aveam nevoie de la părinți și am ajuns la concluzia că nu sunt suficient de creativă și creațiile mele nu sunt suficient de bune. Acest lucru a condus la faptul că nu mi-am împărtășit niciodată plăcerea de a fotografia și nici de a filma cu nimeni și mai târziu, fără să cred în abilitățile mele, am vrut, dar nu am avut încredere să aplic la școala de film și fotografie. Când derulați pe Instagram și vedeți pe cineva care sărbătorește lansarea unui produs cu 6 cifre sau care tocmai a cumpărat o casă epică lângă plajă sau se căsătorește cu partenerul lor de vis și vă observați că simțiți gelozie sau tristețe, fii critici sau îi judeci. Oh, uite-te la ei, lăudându-se cu egourilor lor cu mulți bani. Sau cine oricum ar avea nevoie de o casă atât de mare? Sau, ei bine, știm cu toții câte căsătorii eșuează, așa că sunt sigur că nu vor ajunge departe. Partea din tine care dorește acest lucru pentru tine, dar nu o ai, este partea care se află în modul de lipsă, partea din tine care te supără că ai crescut într-o familie săracă sau că părinții tăi au divorțat când aveai 7 ani sau că ai crescut într-un mic apartament care îți împărțeai camera cu cei doi frați. A fi îndrăgostit este un alt mod frumos de a ne proiecta umbrele. Să presupunem că sunteți cineva cu un loc de muncă permanent, 9-17, și ați locuit în același apartament foarte organizat, în același oraș, de 10 ani. Ai o viață singură, foarte frumoasă. Și apoi te îndrăgostești de cineva, care este un adevărat aventurier. Poate un nomad digital sau cineva care a mers pe bicicletă pe tot globul, care imită libertatea în tot ceea ce face. În acest caz, aspectele despre tine pe care nu le-ai trăit suficient sunt proiectate asupra celelalte persoane. Acest lucru vă arată ce părți din voi nu exprimați încă, care din propriile vise și potențiale ignorați, probabil din frică. În primele câteva luni, ne idealizăm noul partener și îl punem pe un piedestal deoarece au sau trăiesc aspecte care fac parte din umbra noastră. Pe baza modelului holografic, tot ceea ce percepem și vedem în lume este ceea ce se află ca potențial în noi. Avantajele de a face munca cu umbra. Reprimarea lucrărilor noastre de umbră și împiedicarea acesteia să intre în viețile noastre necesită multă energie. Pe termen lung, dacă nu ne angajăm niciodată cu ea, această energie suprimată ne poate îmbolnăvi, poate provoca epuizarea sau împingerea într-o mare criză. Prin integrarea sa, experimentăm o vindecare profundă și putem dezlănțui multă energie. Abia atunci când acceptăm și onorăm umbra din noi, putem să-i canalizăm puterea într-un mod pozitiv și să găsim echilibru emoțional și adevărata libertate interioară. Când ne împrietenim cu părțile noastre umbre neglijate, experimentăm mai multă bucurie și flux în viață, relații mai satisfăcătoare și suntem capabili să ne accesăm întregul potențial. Ne extindem capacitatea de bunătate și compasiune față de noi înșine și de ceilalți, ceea ce ne face mai puțin judecători și critici. Eliberarea umbrei noastre ne va transforma în oameni mai fericiți, ne va oferi mai multă încredere în noi și va stimula o mulțime de energie creativă liberă. Și în sfârșit, acest proces ne face să fim mai conștienți de sine, la fel de conștienți și să fim în contact cu noi înșine. Putem opera, de fapt, de la sinele nostru adult, mai degrabă, decât să rămânem blocați în sinele nostru copil și să-l lăsăm să ruleze spectacolul atunci când operăm din inconștiența noastră din umbră. Deci, dacă ați căutat
să învățați să vă iubiți mai mult și să aprofundați legătura cu voi înșivă, munca în umbră este calea. Care sunt cele mai bune practici pentru a lucra la umbră? Iată câteva modalități de a revendica părțile din noi pe care le-am respins. 1. Observați-vă reacțiile și practicați-vă conștient. Care sunt factorii declanșatori? Ce și cine te face să ai o reacție? Declanșarea provine din tipare inconștiente și în esență și este în esență un răspuns automat de luptă sau fugi, care provine din creierul nostru, care trimite semnale către sistemul nostru endocrin și nervos. Urmăriți-vă în relațiile voastre pe măsură ce sunteți în viața de zi cu zi, dar și atunci când consumați social media. Prin autoobservare și atenție puteți practica pentru a deveni conștienți de aspectele noastre de umbră. S-ar putea să dureze ceva timp pentru a dezvolta această abilitate. Când suntem declanșați, este dificil să ne întoarcem în mintea noastră rațională și adultă. Dar chiar și a deveni conștient de după acest fapt și a lua ceva timp pentru a reflecta la o reacție este un pas masiv în proces. Conștiința deschide alegerea. Pentru că nu uitați, când este isteric, este istoric. Semnificație, atunci când reacția dumneavoastră la un eveniment sau comportamentul cuiva este disproporționată, este de obicei înrădăcinată în trecut și în umbra ta. 2. Practicați ancheta emoțională și completați ciclul emoțional. Ce simt? De ce simt asta? Ce credință sau poveste este atașată acestei emoții? De exemplu, nu sunt suficient de bun. Sentimentele mele nu sunt valabile, nu sunt iubitoare, nimeni nu mă susține, nu voi fi niciodată fericit. Acest sentiment sau situație îmi amintește de ceva din trecut sau din copilăria mea? Simțiți emoția din corpul vostru, conectați-vă la aceasta și acordați-i spațiul de care are nevoie pentru a-și finaliza ciclul. Este cu adevărat vorba de a dezvolta un sentiment de curiozitate pentru lumea emoțională interioară și de a vă vedea emoțiile ca informații. 3. Într-un alt podcast am să vă prezint metoda AMOS, la care lucrez de ceva timp și care, în percepția mea, este cea mai completă metodă. 4. Stai cu umbra ta în meditație. Învățarea de a sta cu tine în tăcere este esențial pentru a te cunoaște cu adevărat pe tine și pe umbra ta. Este de asemenea cel mai greu de făcut pentru mulți oameni, dar a fi capabil să fii doar cu tine însuți, gândurile și sentimentele tale, este puternic când ai intra în contact cu părțile tale de umbră, părțile tale rănite, și a te așeza cu emoțiile tale și a te uita mai adânc în declanșatoarele tale. 5. Analiza viselor. Visele sunt un vehicul ideal în care ne confruntăm cu umbra, deoarece visele oferă o linie directă de comunicare către inconștient. Prin visele tale, inconștientul tău vorbește cu tine. Apropo, Jung a fost un mare fan al analizei viselor. Mai ales visele recurente înseamnă că umbra ta dorește atenția ta și oferă o mulțime de informații importante. Partea dificilă a muncii de vis este să ne amintim cel puțin unul din cel puțin o jumătate de duzină de vise pe care le avem în fiecare seară. Concentrați-vă atenția asupra amintirii și înțelegerii viselor dumneavoastră înainte de a vă culca. Puneți-vă intenția. Pune un pix și un caiet lângă pat. În acest fel, dacă te trezești în mijlocul nopții, îți amintești visul, poți nota câte ceva despre cuvinte cheie sau imagini care te pot ajuta să-ți amintești mai pe deplin visul de dimineață. Important, nu scrieți doar ce s-a întâmplat, ci cum v-ați simțit în vis. O carte grozavă pentru a afla mai multe despre analiza viselor este făcută de analistul jungian Robert Johnson, numită Munca interioară. Folosirea viselor și imaginației active pentru creșterea personală. 6.
Analizați-vă poveștile, miturile și filmele preferate. Un mod mai intuitiv de a vă explora umbrele este căutarea de simboluri și arhetipuri în poveștile cu care rezonați cel mai mult. Ele vorbesc direct inconștientului, fără ca noi să știm acest lucru. Nu ne plac anumite filme. Filmele eroului, deoarece reflectă o parte din sinele nostru din umbră. Faceți o listă cu filmele și miturile dumneavoastră preferate și notați povestea lor dură. Gândește-te apoi la caracteristicile eroilor și eroinelor tale și la modul în care acestea ar putea să se raporteze la tine, potențialul tău neîmplinit sau dorințele secrete. Pentru a înțelege mai bine poveștile complexe și semnificațiile acestora, recomand de asemenea căutarea pe Google pentru analiza mitului, filmului sau interpretării. Am făcut acest exercițiu de câteva ori și ceea ce aflu despre mine mă surprinde în continuare. Încearcă-l! Această carte este o resursă excelentă pentru a afla mai multe despre această practică. Film yoga. Cum fiecare film îți poate schimba viața. De Tav Sparks. 7. Munca cu interiorul, cu copilul interior. Deoarece majoritatea umbrelor noastre sunt create în timpul copilăriei, acolo se află o mulțime de potențial de vindecare și integrare. În esență, trebuie să învățăm să ne reparăm pentru ca sinele nostru adult să ocupe locul șoferului în viața noastră, ceea ce înseamnă conform cu podcastul făcut de mine anterior, reprogramarea subconștientului de Bruce Lipton, că nu vom mai funcționa pe pilot automat conform cu programele noastre neștiute, ci vom fi la volanul realității noastre, conștienți că suntem creatori și nu din teorie, ci din practică. Final de podcast. Dacă ți-a plăcut acest podcast și crezi că sunt de folos aceste informații, te invit să dai subscribe la canalul meu Amos Baru, să activezi clopoțelul de notificări pentru a fi avizat când încarc un nou videoclip sau un nou podcast și garantat vor veni informații prețioase. Cu un like îți poți arăta aprecierea pentru munca mea depusă ca aceste informații să ajungă la tine, iar cu o distribuire a acestui podcast poți ajuta și pe alții asemenea ție. Mulțumesc!